Salut! Bună! Salutare! Familia Ivan aici. Astăzi este duminică, data de 2 iunie și am plecat și noi de la cazare, de la Grand Astoria. Dar așa? nu am plecat acasă încă. Suntem în Mamaia Nord, în noua Mamaia. Da? Bine, nu știu dacă mai este deja nouă, pentru că de ceva timp s-au tot construit pe aici hoteluri și mai ales apartamente și am zis să mergem și noi să vedem Despre ce-i vorba? diferența, ce este pe aici, ce este pe la și v-am arătat deja ce a fost acolo în Mamaia veche, Mamaia Sud. Da, dacă vă arătăm și vouă. Haideți cu noi! Acum noi suntem cumva pe lângă Alezii. Bine, sunt două, probabil că știți. Sunt doi mari constructori, Alezii și Building Ștefan. Ăștia au construit cele mai multe blocuri de aici. Bine, sunt și alții, dar ăștia doi au construit cele mai multe și cele mai luxoase blocuri de apartamente. Practic este un cartier nou de aici și se tot construiește. Bineînțeles că nu este infrastructură, nu sunt parcări, da. Nu există trotuar, nu există așa ceva pe aici, dar ca idee, vedem cum e treaba. Unele blocuri încă nu sunt gata, este și ăsta. Asta pare finalizat, dar peste tot se aud bormașini, ciocănituri și deși astăzi este duminică, tot se lucrează. Să apreciem asta că se lucrează. Da, dar vezi, omul când vine aici, vine să se relaxeze, nu vine să audă bocănituri, flex și multe altele. Da, așa Și e. sunt multe apartamente, multe. Și ți le închiriezi. Apartamente, garsoniere, uite, ăla este în construcție, de acolo. Tot Ștefan. Tot Building Ștefan, exact. De vânzare, studiouri sau poți să ți le închiriezi. Uite, și hotelul, e un hotel Excelsior, e un hotel la fel mai nou. La fel, de aici. Asta se tot construie, sunt oameni acolo. Asta zic că e puțin cam urățel așa, să stai să asculți bocăniturile astea. Asta e mare, Excelsior ăsta, din ce văd eu aici. Așa constă apartamente, deci nu e tot ceva de genul. Astea sunt blocurile de la Alezii. Și după cum se vede, adică este mult mai viu pe aici prin zonă. Sunt și palmieri. Da, sunt și palmieri. Bine, astea spuse cred că de la ăștia de la Alezii, dar ideea este că clar este mult mai multă lume, aici este mult mai viu, plajele sunt mult mai mișto. Se vede marea. Se vede marea, este nisip, e de 100 de ori mai frumos și mai bine decât în Mamaia veche. Deci sunt și beach baruri. Astea sunt apartamentele, garsonierele care sunt destul de mișto. Au și piscină, acolo stau oamenii la piscină. Clar, e o diferență enormă, adică nu, gata, acolo ăla e mort. Deci o diferență enormă, frate. O diferență enormă, cum arată terasele pe aici, cum e totul, nici nu se compară. Uite, piscine pe aici. E diferență enormă. Ai tot ce vrei, ai terase, ai restaurante, ai... Da, uite, au piscină, au și piscină, au și parcare. Subteran acolo. Baclava. Da. Vezi, e artificial, că aici e tot dacă e naturală. Păi de la distanță nu-ți dai seama. Da. Vai, dar câte
hotel, bloc. Fiecare clădire. Mai degrabă un bloc. Da. Fiecare bloc. Da. Ne-am uitat și la prețul șezlongurilor, costa 40 de lei, deci noi acolo am dat 25 de lei lângă Yaki și aici 40 de lei de persoană. Cu siguranță, acolo fiind zona moartă, tarifele, prețurile sunt ceva mai micuțe. Uite aici e Nico. Aici e Nico. Da, aici e terasa aia grecească, taverna. Bine, arăta mai grecesc acolo decât aici. Păi care nu uite nimeni grecesc. Da. Acolo. Da. Dar e mult mai mișto, clar, mult mai animat de aici, prin zona asta, nici nu se compară. Vedeți, e plaja mult mai mișto pe aici. Așa arată o plajă normală. Hai că am văzut șezlongul și la 30 de lei, deci nu... Să nu vă supărați că e scump, că sunt și mai ieftine. Să nu ne auzim vorbe. Că băi, că am văzut eu mai ieftin, că ce spui tu de prețul alea, că scumpe, că bani, nu știu ce. Sunt mai multe zone și diferă tarife. Am să iau și pe Giumburica. Stați, nu plecați? Gata, aveți și Giumburica. Da, păi nici n-am plecat, aici am fost tot timpul. Da. Da, e mișto. E mișto. Sunt multe construcții noi pe aici. Păcat că nu este și infrastructura nouă. Chiar dacă au construit blocurile astea, atâtea blocuri noi, puteau să facă și o infrastructură mișto. Însemnând locuri de parcare, însemnând niște drumuri ca lumea. Hai să o mai... Câte construcții noi sunt aici, câte blocuri noi. Și sunt frumoase. Sunt frumoase, da? Sunt foarte drăguțe, că sunt noi și sunt făcute așa, mai moderne. Dar câte locuri de parcare care nu sunt. Care nu sunt. Exact. Da, dar câtă diferență, adică în partea aia, în sud, în Mamaia Veche, deci nu era nici dracu pe acolo. Și acum, pe aici, e full. Uite, Alezi. Infinity. Așa. Care e ăsta? Asta e resortul, nu? Zare. Da. Resort. Spa. Uite și Lidl-ul mai încolo. Lidl, da. Că ziceai tot de Lidl. Da. Păi și sunt doar de vânzare? Nu sunt și... No, sunt de închiriat. Ba da, îți dai seama. Dacă tu cumperi unul acolo, uite, au și piscina, tu îl vine, îl închiriezi doar mai departe. Deci o terasă sus pe acolo, foarte drăguț. Da, da. Sunt niște palmiere acolo pe terasă. Da, da, da. Poate au și Păi și eu mi-aș pune, dacă aș lua și eu aici un apartament în garsonieră, și eu mi-aș pune palmier? un palmier acolo. Dar zic, o fi și vreo piscină, poate fi. Sau nu știu. E posibil să fie pe sus, că văd că sunt niște oameni. Da, vreo piscină Infinity. Da. Că de-aia zicea Alezi Infinity. Da? Da. E posibil. O să-i întreb. Am încă. Da. Îmi plac umbrelele astea așa. Da, uite aici, vezi că nu au de-astea, cum se numesc, șezlonguri. Nu. Au umbrele, stau oamenii la umbră acolo. Da, ce trebuie? Că îți pui prosopul? Da. Acolo, în construcții, multe macarale. Unii vă au niște șezlonguri, ar fi opționale, cine știe. Da, probabil. Cum erau la Neseba. Da, poți să-ți iei doar Umbrela. umbrela, da. Păi până la urmă asta îți trebuie. Umbrela. Fiecare bloc de ăsta are și cât un restaurant așa. Păi e mișto zona asta așa. E într-adevăr, decât să fi luat Mamaia Veche de la zero, să o reconstruiești, așa mai bine au făcut aici, au luat-o de la zero, decât să dărâmi și să reconstruiești. Așa măcar au luat-o de la zero. Acum nu știu ce părere aveți voi, dacă e bine sau nu e bine ce s-a făcut. Ideea este că, într-adevăr, unii oameni au câștigat foarte mulți bani
alții, cei care erau pe aici prin zonă sau pur și simplu plaja asta care cândva a fost sălbatică a pierdut. Nu știu, voi știți mai bine. Nu știu, că sunteți mai mulți acolo, fiecare are părerea lui, eu înțeles. Acum, te mai gândești la faptul că, bă, dar oare când au stricat plaja în Mamaia Sud acolo, au stricat-o să mute toți turiștii aici? E posibil? Adică să fi făcut așa, gen, băi, hai să facem o chestie, cum să eliberăm noi zona asta și să mutăm toți turiștii ăștia de aici, să-i mutăm mai la nord acolo, astfel încât să dezvoltăm zona aia, să avem mai multe vânzări pe apartamente și să se construiască acolo în prostie, să se investească milioane, zeci de milioane de euro. Și atunci, hai să stricăm plaja. Da? Oamenii vin la plajă, dacă nu mai au plajă mișto, se vor muta. Și cam asta s-a întâmplat. S-a stricat toată plaja aia. Acum n-ai să strica, că s-a stricat doar până în zona de Mamaia Nord. Mamaia Nord a rămas la fel cum era. Aici nu s-a stricat. Sper să nu o strice și aici. Păi nu prea au cum, că știu deja băieții. Au stricat acolo, poate cu motiv. Eu nu zic așa a fost, că n-am de unde să știu. Zic și eu, îmi dau cu părerea ca fiecare om. Peste tot, apartamente, garsoniere de vânzare. Vânzare, vânzare. Bine, dacă ai niște bani așa, eu zic că se merită să investești pe aici, pentru că le poți închiria destul de simplu și de ușor vara. Am înțeles că se mai închiriază din ele și toamna, iarna. Ideea este că ele sunt închiriate pe termen mai lung în afara sezonului estival. Când vine sezonul estival, sunt multe firme de-astea care iau 70, 80, 100 de apartamente de garsoniere și pe urmă le închiriază în regimul hotelier, adică cu ziua. Ei dau banii la proprietari și zic, bă, perioada verii, iunie, nu știu, septembrie, ți le închiriez eu, bineînțeles, la un preț mai mare. Și ăsta, pe urmă, le vinde mai departe, nu știu, îi dă la proprietar, nu știu să zic și eu așa, o sumă de 3.000 de lei, dar cred că mult mai mult, zic 3.000 de lei și le vinde, cine știe cu cât închiriază și scoate poate 5.000, 6.000 de lei în luna respectivă și este cu profit. Proprietarul nu-și mai bate capul să le închirieze, el doar ia banii de la firma respectivă. Ce fin este nisipul pe aici? Da, uite și ce diferență. Da. Te afunzi în el așa. Da. Și intrarea este mult mai lină în apă. Da. Clar. Și am găsit foarte mulți melci din ăștia. Da. Foarte bine, Jumburg. Da, că eu colecționez. Ce plin de melci. Da. Păi gata, ne-am plimbat. Noi am vrut doar să vă arătăm așa care e treaba pe aici, cum e în zona asta. Ne place mult mai mult față de Mamaia veche, adică aici ce se face aici. Sunt toate locațiile deschise, restaurante, nu ai ce să faci pe plajă. Sunt deschise toate beach barurile alea. Am mâncat și hamsi, că tot ne era bună. Da, chiar aici ce să faci, e mult mai viu, sunt mult mai mulți oameni, muzică peste tot, ai o grămadă de chestii de făcut. Noi am stat și noi puțin la plajă,
am mâncat puțin și mergem și noi acum acasă, la noi. Este un vlog scurt pentru că doar am zis să vedeți cam care e treaba. Adică să faceți o comparație între sud și nord, care vă coafează mai mult. Acum, din punctul nostru de vedere, nordul se merită, sudul deja este istorie, adică nu mai ai ce să faci pe acolo. E mort, adică nici alea pe plajă sunt lăsate în paragină. Dacă vrei ceva mai viu, așa, chiar și pentru familie, este mai ok, pentru că intrarea în apă este mult mai lină, în comparație cu aia veche, care pur și simplu și-au bătut joc. Da, din păcate. Da. Ți-a plăcut, iubita, nu? Foarte mult. De-abia aștept să revenim, să ne cazăm aici, în Mamaia noastră. Apropo, ne-am uitat și la niște prețuri de cazări. De exemplu, pentru 2 nopți, într-un weekend, costă cumva pe la 50 de euro pe noapte. Începând de la. Da. Mai mult, da, și vorbesc de chiar acolo, aproape de plajă, nu la distanță mare. Deci, nu e scump. Nu e scump. E ok la preț. Vorbesc cam pe la sfârșitul lui iunie, ce văzusem eu pe Booking. Deci, e mișto. Acolo, dacă vă duceți, dacă vreți așa, relaxare, dar nu prea merge de plajă, nu prea. Noi am făcut doar o comparație. Am vrut să vedem și noi, am arătat și vouă. Exact. Mulțumim mult de tot. Mulțumim. Nu uitați să te abonezi, bagă și un like și ne vedem pe data viitoare. Ciao. Pa.